Urmează știrile Smile FM cu Sorin Popliuc. Toată lumea își dorește ca numărul accidentelor rutiere să fie mai mic. Dar cum să scadă când în județul Vaslui nevăzătorii au carnet de conducere? Săptămâna trecută, jurnaliștii au prezentat cazul unui vasluian nevăzător în acte, încadrat în grad grav de handicap cu asistent care, în ciuda deficiențelor pe care le are, își conduce bine mersi autoturismul pe drumurile publice. Se întâmplă asta pentru că principalele instituții din județ care ar trebui să ia măsuri în astfel de cazuri se pare că poartă un dialog al surzilor. Reprezentanții Inspectoratului de Poliție județean Vaslui au transmis că ei nu au date cu persoanele care dețin documente incompatibile, adică permis de conducere și certificat de handicap. Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Vaslui ne-a comunicat că în fiecare lună trimite către serviciul permise de conducere și înmatriculare a vehiculelor din cadrul Prefecturii Vaslui evidența persoanelor încadrate în grad de handicap, însă cei de la permise spun că ei nu au autoritatea să suspende cuiva dreptul de a conduce și arată cu degetul spre medicii de familie. Conform legislației în vigoare, medicul de familie este cel care solicită unității de asistență medicală autorizată examenul de specialitate necesar din moment ce constată că o persoană din evidența sa deține permis de conducere, deși prezintă afecțiuni medicale incompatibile cu calitatea de conducător de autovehicule. În cazul în care unitatea de asistență medicală autorizată a stabilit că persoana este inaptă medical, comunică poliției rutiere rezultatul evaluării medicale pentru a i se retrage permisul de conducere a persoanei cu dizabilități. În Vaslui, acest lucru nu se întâmplă, iar astăzi, pe drumurile publice din județ, avem sute de șoferi orbi, surzi sau cu probleme psihice. Auditul intern al primăriei Vaslui a verificat primele nereguli semnalate de fostul șef al poliției locale. Controlul s-a încheiat pe data de 28 martie, însă concluziile misiunii de audit nu au fost prezentate public, pentru că, potrivit primarului Vasile Pavel, în această perioadă se așteaptă punctele de vedere ale persoanelor implicate. Fostul comandant, Sorin Catană, a reclamat lucruri grave care s-ar fi petrecut de-a lungul timpului în cadrul primăriei Vaslui, modificări ale hotărârilor de Consiliu Local fără știința consilierilor, angajări dubioase, jonglerii cu fonduri europene, etc. Acesta a trimis 3 petiții către Consiliul Local Vaslui, însă doar prima a ajuns la aleșii locali, celelalte 2 au rămas la președintele de ședință Valentin Dragomir, pe motiv că îi erau adresate lui și, în plus, în luna februarie se hotărâseră ca toate aspectele semnalate de Catană să fie verificate doar de auditul intern al primăriei. Primăria Vaslui a lansat în dezbatere publică proiectul de hotărâre privind stabilirea taxei speciale de salubrizare. Începând cu data de 1 mai anul acesta, taxa de salubrizare datorată de utilizatorii casnici se stabilește la 12 lei de persoană pe lună, înmulțit cu numărul de persoane care domiciliază sau folosesc imobilul. Taxa de salubrizare datorată utilizatorilor non-casnici, fără contract de salubrizare, va fi în cuantum de 560 de lei pe tonă. O întâlnire între reprezentanții romilor din județul Vaslui și liderul regional Daniel Vasile s-a transformat într-un circ de zile mari, chiar în sala de conferințe a Centrului de Afaceri Vaslui. Scânteia s-a aprins în momentul în care s-a pus în discuție alegerea unor noi lideri în comunitățile din județ, dar și modul în care urmează să fie cheltuite cele 600 de milioane de lei vechi puse la dispoziție pentru sărbătorirea Zilei Romilor de pe 8 aprilie. Scandalul s-a acutizat când vechii lideri au fost înlocuiți de alte persoane la dorința liderului regional. În timpul discuțiilor aprinse s-au spus cuvinte grele și cei de față au fost la un pas de încăierare. Centrul Județean de Excelență Vaslui continuă prezentarea bilanțului calificărilor la etapa națională a olimpiadelor și concursurilor școlare ale Ministerului Educației. Potrivit directoarei Gabriela Plăcintă, mai bine de 3/4 din elevii vasluini care s-au calificat la etapele naționale ale disciplinelor reale frecventează cursurile centrului. La disciplinele din spectrul real s-a înregistrat un progres mai mult decât semnificativ, elevii și profesorii Centrului Județean de Excelență Vaslui reușind să însumeze 85% din numărul calificărilor la etapele naționale ale disciplinelor reale. În această perioadă are loc pregătirea intensivă în cadrul Centrului Județean de Excelență Vaslui a tuturor reprezentanților județului Vaslui la fazele naționale ale olimpiadelor școlare, a transmis directoarea Centrului Județean de Excelență, profesor Gabriela Plăcintă.
bani europeni pentru modernizarea viilor. Viticultorii pot primi asistență financiară de până la 27.175 de euro pe hectar. În data de 29 martie anul acesta a fost publicat Ordinul Ministrului Agriculturii privind criteriile de eligibilitate și documentele justificative, condițiile și modul de implementare a intervenției ISV-01, restructurarea și reconversia plantațiilor viticole din cadrul Planului Strategic PAC 2023-2027. Asistența financiară din partea Uniunii Europene nu depășește 75% din costurile eligibile efective ale restructurării și reconversiei plantațiilor viticole, iar pentru pantele abrupte și terasele din zonele în care înclinarea este mai mare de 40%, asistența financiară poate ajunge până la 80%, dar nu mai mult de 27.175 de euro pe hectar în cadrul persoanelor înregistrate fiscal, respectiv 27.013 euro pe hectar pentru persoanele neînregistrate fiscal. Și după 11 ani de când trenul de huși a plecat din gara locală fără a se mai întoarce, localnicii continuă să vorbească despre nedreptatea făcută acestei zone prin desființarea transportului feroviar. Unii revoltați arată cu degetul spre politicieni, alții spre oamenii de afaceri cu firme de microbuze, iar unii mai sentimentali scriu din când în când câte o poezie pentru trenul de altădată. Nu este în puterea oamenilor de rând să schimbe lucrurile, mai ales că reprezentanții CFR-ului au ținut-o una și bună că trenul Crasna Huș nu era rentabil. Într-o economie de piață, cu conducători capabili și bine intenționați, când un astfel de obiectiv nu este rentabil, îl faci să fie, nu îl distrugi, spune Constantin Lazar, fost ceferist, în prezent pensionar. Ușanca Teodora Fălcianu, la rândul ei, a scris o poezie simplă, dar profundă, care a stârnit din nou amintiri. Primăria municipiului Vaslui, prin Direcția de Asistență Socială Vaslui, anunță că în perioada 3-13 aprilie 2023 se vor distribui pachetele cu produse alimentare și de igienă, conform ordonanței de urgență a Guvernului numărul 84/2020, emisă pentru stabilirea unor măsuri necesare în vederea implementării programului operațional Ajutorarea Persoanelor Defavorizate. Conform cadrului legal în vigoare, se vor distribui pachete conținând 12 produse alimentare, făină, lai, paste făinoase, ulei, zahăr, orez, conserve din carne de vită, conserve din carne de porc, conserve pateu de ficat, compot de fructe, gem de fructe și gem de fructe dietetic. Livrarea acestora se va face într-o cutie de carton cu conținut identic, iar fiecare cutie distribuie cantitatea alocată pentru o persoană, aproximativ 25 de kg de produse alimentare. Consilierii din cadrul Consiliului Local Vaslui au propus ca SC Locativa SRL să treacă în subordinea GOSCOM. Solicitarea a fost formulată la dezbaterile privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2023. Decizia ar trebui luată de consilierii locali împreună cu reprezentanții executivului. Locativa Vaslui administrează un fond locativ de stat de 277 apartamente, din care 105 sunt apartamente ANL. Pe fondul unui carosabil umed și a neatenției la volan, șoferul unui autoturism în care se mai aflau doi adulți și un copil a pierdut controlul asupra mașinii și a ajuns în șanțul din marginea asfaltului. Persoanele aflate în vehicul au suferit răni ușoare, însă echipajele de pe cele două ambulanțe sosite în cel mai scurt timp la fața locului au decis că este mai bine să fie transportate la spital pentru investigații medicale. Accidentul s-a produs la intrarea în municipiul Huș dinspre Dobrina. Polițiștii au confirmat faptul că șoferul nu consumase alcool sau alte substanțe, cauza accidentului fiind neatenția la volan, dar și viteza neadaptată la condițiile de drum. Având în vedere creșterea consumului de produse de origine animală și non-animală din preajma sărbătorilor pascale, inspectorii din cadrul DSVSA Vaslui au intensificat controlele în județ. Măsura a fost luată în scopul eliminării riscurilor îmbolnăvirii populației. Astfel, la intensificarea măsurilor specifice de inspecție și control participă medici veterinari și inspectori din cadrul Direcției Sanitar-Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor Vaslui și ai circumscripțiilor sanitar-veterinare și pentru Siguranța Alimentelor oficial. Acestea au fost știrile Smile FM. Rămâneți în continuare pe singurul radio 100% vasluian, pe 93,2 MHz, pe smilefm.ro și pe Media TV Burlad. Smile FM.